Doamnelor și domnilor, dragi colegi de partid, stimați oaspeți și simpatizanți ai Partidului Liberal, cunoaștem cu toții că principiul de bază al liberalismului este libertatea și stima față de om și valorile general umane. Cu părere de rău, în această perioadă lungă de tradiție, de tranziție, atât cât am fost guvernați de comuniști sau nomenclaturiști, valorile cele mai importante care dau sănătate unei societăți au fost perimate. Iată de ce Partidul Liberal vine să sprijine, să promoveze libertatea omului, să promoveze personalitățile, să sprijine valorile și să pună lucrurile așa cum le stă bine într-o societate. Partidul Liberal consideră că familia stă la baza dezvoltării unei societăți sănătoase. Partidul Liberal consideră că solidaritatea și coeziunea socială stă la baza unei societăți sănătoase. Solidaritatea nu înseamnă egalitarism. Solidaritatea este un principiu al filozofiei țărilor Uniunii Europene, filozofie care înseamnă să împartă cel bogat cu cel mai puțin bogat sau cu cel sărac. Solidaritate înseamnă ca cel puternic să sprijine pe cel mai puțin puternic sau pe cel mai slab. Partidul Liberal recunoaște meritul deosebit de important al femeii în viața civică și politică din societate și Partidul Liberal sprijină promovarea femeilor la posturile de conducere. Acum o să vă dau citire la câteva principii de bază care vor ajuta la promovarea ideilor generale pe care le-am expus mai înainte. Vom promova o politică de austeritate bugetară prin reducerea cheltuielilor pentru aparatul administrativ. Vom stabili pensii de vârstă minime în cuantumul minimului de existență, respectiv 1500 de lei. Vom stabili pensii de invaliditate de gradul 1 în cuantumul minimului de existență, respectiv 1500 de lei. Vom stabili salariul minim garantat în cuantum de 2000 de lei și vom menține permanent salariul minim garantat cu 25% mai mare decât valoarea minimului de existență. Vom stabili indemnizații de șomaj în cuantum minim de existență, respectiv 1500 de lei. Vom acorda alocații unice pentru nașterea primului, al doilea, al treilea și următorilor copii în cuantum de respectiv 5.000 de lei, 10.000 de lei, 15.000 de lei. Vom stabili indemnizații lunare pentru creșterea copilului în cuantum de 50% din venitul mediu din ultimele 6 luni, dar nu mai puțin de 50% din salariul mediu pe economie. Vom îngheța salariile funcționarilor publici de rang înalt pe perioada de până la eliminarea discrepanțelor salariale majore din societate. Vom modifica legea privind reabilitarea victimelor represiunilor regimului comunist în sensul simplificării mecanismului juridic și administrativ de restituire a bunurilor confiscate de statul sovietic. De asemenea, vom dezvolta măsuri de protecție a copiilor bazate pe principiul comunității, în special în localitățile rurale. Vom limita factorii accesului la învățământ pentru copiii din familiile defavorizate și vom îmbunătăți accesul acestora la învățământul primar și secundar, la fel în special din localitățile rurale. Vom introduce fonduri private de pensii. Vom crea condiții pentru angajarea tineretului în câmpul muncii, inclusiv în acordarea înlesnirilor fiscale agenților economici ce oferă locuri de muncă tinerilor speciali. De asemenea, o problemă foarte importantă și dureroasă este lipsa spațiului locativ pentru cetățenii simpli, pentru cetățenii care trăiesc din salariul cinstit. De aceea vom promova ipoteca socială prin construcția de locuințe sociale. Vom utiliza mecanisme financiare bazate pe principiile economiei de piață în sfera construcției spațiului locativ, care
ar permite construcția apartamentelor, în special pentru tineret, cu termen lung de achitare, 15-20 de ani, și vom crea locuri de muncă în construcții și industria materialelor de construcție. Partidul Liberal va promova egalitatea de șanse și egalitatea de gen, astfel ca să ajungem la o egalitate economică reală între bărbați și femei, prin crearea unor noi locuri de muncă mai bine plătite pentru femei. De asemenea, vom pleda pentru reprezentarea egală la luarea deciziilor între bărbați și femei și vom promova femeile la posturile de conducere, bineînțeles, bazându-ne pe principiile și criteriile de concurență și competitivitate. De asemenea, vom eradica toate formele de violență ce au la bază genul prin promovarea de politici educaționale în acest sens, prin adoptarea unor legi în acest domeniu, prin colaborarea cu mass media și societatea civilă. De asemenea, vom elimina toate stereotipurile de gen care mai există la noi în societate, prin culturalizare și educație în familie, școală și societate. Partidul Liberal are două componente puternice, organizația de tineret a Partidului Liberal și organizația de femei a Partidului Liberal. Atât tinerii, cât și noi, femeile, vom depune toate eforturile ca aceste două aripi puternice se ducă Partidul Liberal spre biruință și în Republica Moldova să vină, în sfârșit, iremediabila schimbare. Mulțumesc!